Lăudat să fie Iisus Hristos! Iubiți credincioși, în demersul nostru de a medita stațiunile de la calea Sfintei Cruci, cu Iisus pe drumul crucii, am ajuns în seara aceasta să ne oprim la stațiunea 6. Veronica șterge fața lui Iisus cu o mahramă. Este penultima stațiune de aici, din partea stângă a dumneavoastră. Și dacă vă uitați cu atenție, acolo vedeți într-adevăr cum o femeie desprinsă din mulțime vine în fața lui Iisus și întinde mahrama. Vedeți, mulți s-au întrebat, oare cum arăta Iisus când era pe pământ? Evangheliile ne dau puține detalii. Niciun evanghelist nu ne spune care era culoarea părului lui, sau ce ochi avea, sau cum era fața lui Iisus. Nimeni nu știe. Ceva întrevedem atunci când ne uităm pe Giulgiu. Acolo vedem chipul lui Iisus, un chip senin, ferm. În același timp, toate evangheliile, primele trei, ne vorbesc despre schimbarea la fața lui Iisus. Într-o zi s-a urcat pe munte și a luat cu el 3 dintre ucenici. Și ne spune Sfântul Matei, fața lui a devenit strălucitoare ca soarele și hainele lui ca lumina. Și toți au rămas impresionați și unul dintre ei a spus, Doamne, ce bine ne este nouă aici. Sfântul Ioan, într-una dintre scrisorile sale, după ani și ani, avea să spună, ceea ce am văzut cu ochii noștri, ce am privit, ceea ce mâinile noastre au pipăit, aceea vă vestim. Vă vestim și vouă ce am văzut cu ochii noștri. Dar nu ne spune mai mult. Chipul lui Iisus, fața lui, o față frumoasă. În această stațiune, a 6-a, cum este chipul Mântuitorului? De ce avea nevoie de mahramă? Sudoarea, sângele și praful s-au pus pe chipul lui. Chipul lui acum era urât. Unul dintre profeți din Vechiul Testament, cu 700 de ani înainte de a se întâmpla, ne spune, nu avea nici frumusețe, nici strălucire ca să atragă privirile. Și înfățișarea lui nu avea nimic care să ne placă. Disprețuit și părăsit de oameni, om al durerii, obișnuit cu suferința, era atât de disprețuit că ți întorceai fața de la el, iar noi nu l-am luat în seamă. Așa era Mântuitorul. Fusese fața lui sărutată de Iuda, fața lui fusese pălmuită de servitorul marelui preot, apoi scuipată și pălmuită de soldați. Acum era plină de sudoare, de sânge și de praf. Probabil că sângele de la spinii de la coroană i-au curs peste ochi încât nici nu mai vedea bine drumul. Și iată că o femeie, numele ne l-a transmis tradiția, Veronica se chema, iese din acea mulțime indiferentă, de la acea mulțime care
Unii priveau, pur și simplu, să vadă ce se întâmplă. Alții îl batjocorau, strigau la el. Alții erau indignați, mânioși. Una dintre femei se hotărăște să părăsească anonimatul și face un pas în față, își dă drumul la fantezie ei feminină, se întreabă, oare ce aș putea să fac în aceste momente? Și nu găsește nimic mai potrivit decât cu mahrama ei să șteargă fața Mântuitorului, să o elibereze de praf, de sânge și de sudoare. Și Mântuitorul își întipărește chipul pe mahrama. Fața Mântuitorului era de nerecunoscut. Acum primește un chip. Cu alte cuvinte, în mijlocul acelui zid de violență, de ură, de vulgaritate, în mijlocul acelei indiferenți care domnea pe drumul calvarului, al brutalității, această femeie deschide o fereastră ca în acel întuneric să intre puțină lumină. Este, dacă vreți, ca o fâșie de azur pe un cer întunecat, pe un cer ca plumbul. Și un autor, Alessandro Pronzato, avea să noteze: dacă Hristos, de-a lungul acelei Via Dolorosa, nu ar fi întâlnit nici măcar o singură persoană capabilă să împlinească gestul Veronicei, atunci, cu adevărat, mi-ar fi rușine de numele de om. Atunci, spune el în continuare, ar trebui să-i abordăm pe geografi și pe astronomi și să le spunem clar și răspicat: dragi și ilustri domni, ați comis o colosală eroare prezentându-ne Pământul după forma pe care o vedem pe mapamond. Corectați-vă greșeala. În realitate, Pământul are forma unei cuști și înăuntru ei sunt două specii de fiare. Unele care se năpustesc lacome asupra prăzii și altele care asistă nepăsătoare la măcel. Veronica ne-a demonstrat contrarul. Oamenii nu sunt doar fiare și alții care privesc indiferenți, ci sunt și din aceia care fac ceva. Și în primul rând, gestul acestei femei este un gest frumos, ceva frumos. Vă amintiți probabil că Evangheliile ne descriu cum într-o zi o femeie a intrat în casa unde era Iisus cu un vas de alabastru, cu parfum de nard curat, și una dintre Evanghelii spune că era foarte scump parfumul acela. A venit în fața Mântuitorului, a spart vasul și a uns picioarele lui Iisus cu acel parfum. S-a umplut de parfum toată casa. Și sigur că unii au comentat, nu se putea vinde parfumul ăsta, să se dea la săraci, dar Iisus spune: lăsați-o, căci a făcut un lucru frumos. A făcut un lucru frumos. Un lucru frumos a făcut și Veronica, că a venit în fața lui Iisus, a întins mahrama să se șteargă chipul lui. Vedeți dumneavoastră, de atunci până astăzi, au fost oameni care au ieșit din indiferență, care au spus: eu trebuie să fac un pas în față, să fac ceva pentru cei din jurul meu.
S-au fondat congregații, asociații. Există, de exemplu, o congregație la Mărgineni, care se cheamă Surorile Benedictine Reparatoare ale Sfintei Fețe a Domnului nostru Iisus Hristos. Și aceste surori și-au propus să șteargă chipul lui Iisus, ștergând sudoarea bolnavilor. Au un cămin de bătrân. În același timp, ele se roagă ca să repare toate murdăriile care se aruncă pe fața lui Iisus. Și patroana dumneavoastră, Sfânta Tereza a pruncului Iisus, ea când și-a luat numele acesta, și-a luat Tereza pruncului Iisus și a Sfintei Fețe. Pentru că în casa ei era o evlavie deosebită față de chipul lui Iisus, față de Sfânta Față. La părinții ei a întâlnit această evlavie. Ea, de altfel, a compus și o rugăciune interesantă către fața preasfântă a lui Iisus. Spune ea: o chip mai frumos decât crinii și decât trandafirii de primăvară. Tu nu ești ascuns ochilor noștri. Lacrimile care acopereau privirea ta divină ne apar ca niște diamante prețioase pe care vrem să le culegem pentru a câștiga cu valoarea lor infinită sufletele fraților noștri. Și tot ea spunea: fața ta, Doamne, este patria mea. În 1910, în fosta Iugoslavie, s-a născut acea care avea să devină Maica Tereza de Calcuta și a luat numele de Tereza pentru că o iubea pe Tereza a pruncului Iisus. A murit la 5 septembrie 1997. A intrat în mănăstire la 18 ani și a ajuns în India, la Calcuta. A fost mai întâi învățătoare și în timp ce mergea la școală, a rămas impresionată că vedea în fiecare zi cum sub ochii ei mor oamenii pe stradă, abandonați de familiile lor. Mureau ca animale. Și ea s-a întrebat: oare n-aș putea să fac eu ceva pentru oamenii aceștia? Și cu ajutorul altor oameni a cumpărat un fel de hangar și i-a transportat pe acei oameni de pe stradă în hangarul acesta, i-a așezat pe rogojini și i-a asistat în ultimele clipe ca să moară demn, ca oameni. A privit mai departe și a văzut cum sunt copii abandonați, copii în stradă, copii mici. Și din nou și-a pus aceeași întrebare: ce aș putea să fac pentru copiii aceștia? Și i-a strâns, i-a crescut și le-a dat educație. S-a uitat și a văzut fetele care își vindeau trupul în stradă. Le-a adunat și pe acestea și le-a vorbit despre viața curată și viața cu Dumnezeu. Și cu ajutorul acestora a avut grijă de bolnavi și a crescut copii. Un jurnalist în 1968 a mers la Calcuta și a văzut tot ce face măicuța Tereza cu surorile ei. Și a întrebat-o jurnalistul: măicuță, cum ați început? Cum v-a venit ideea aceasta? Și ea a povestit: pe când eram în satul meu, adolescentă, într-o zi am mers la biserică și am auzit citindu-se Evanghelia cu femeia
care a spart vasul de alabastru de parfum de nard curat. Și am auzit cum Iisus a spus, lăsați-o, căci ea a făcut un lucru frumos pentru mine. Și atunci dorul meu din tinerețe, a spus ea, a fost să fac un lucru frumos pentru Domnul. Apoi s-a turnat și un film care a circulat și s-a scris și o carte cu același nume, Un lucru frumos pentru Domnul. Când în seara aceasta ne uităm la stațiunea 6 și vedem ce a făcut Veronica și înțelegem că e un lucru frumos pentru Domnul, ne gândim că și noi am putea să facem multe lucruri frumoase pentru Domnul. Că ori de câte ori mergem să vizităm pe cineva la spital, că ori de câte ori asistăm pe un bolnav și ștergem sudoarea, că ori de câte ori căutăm să înțelegem drama și necazul unui om, că ori de câte ori îi venim în întâmpinare, noi atunci nu facem altceva decât un lucru frumos pentru Domnul. E nevoie să spargem indiferența, să ieșim din șirul oamenilor care sunt spectatori, care doar privesc. Și trebuie să ne dăm drumul la fantezie, cum și-a dat drumul această femeie Veronica, ca să înțelegem că putem să facem câte ceva pentru cei din jurul nostru. Și asta înseamnă un lucru frumos pentru Domnul. În primul rând, stațiunea pe care o medităm ne invită la așa ceva. În al doilea rând, vedeți, chipul lui Iisus, dacă stăm bine și ne gândim, a fost desfigurat de ce? De noi, de păcatele noastre. Dar nu numai că printr-un păcat desfigurăm chipul lui Iisus, ci ne-l murdărim și pe al nostru, chipul nostru. Și uneori, murdăria din interior se vede și în afară. N-ați văzut oameni desfigurați de patimi, de păcate? Oameni care, dacă priviți la ei, vedeți cum mânia le-a desfigurat fața. Sau priviți la unul și vedeți, vă dați seama, omul ăsta e mare băutor, nu de apă, de vin. Pentru că fața spune lucrul acesta, e desfigurat. Cruzimea se vede în afară. Ne desfigurăm noi înșine și ne murdărim fața noastră, chipul nostru. Am fost creați după chipul și asemănarea lui Dumnezeu, dar și chipul Mântuitorului. Și de fapt înțelegem că dacă privim acolo la Calvar, la stațiunea aceasta, că și noi am fost aceia care i-am murdărit fața lui Isus și am făcut-o să nu mai devină strălucitoare, ci respingătoare, să-ți întorci fața de la El. Vedeți, un medic spune că a rămas impresionat de un lucru. El zice, într-o zi, a venit la mine o femeie, avea 23 de ani. Pe față avea o tumoare. Am consultat-o și mi-am dat seama că se poate opera. Dar în același timp nu aveam cum să fac. Trebuia să-i secționez și nervul de la față. Și rămânea cu gura strâmbă toată viața. Dar mi-am zis, cel puțin rămâne în viață. Și m-am decis să o operez. Îmi era teamă
Ce o să spună soțul când o să o vadă cum arată? A venit și ziua cea mare când a trebuit să scot bandajele. Soțul era acolo. I-am scos bandajele și ea a cerut o oglindă. S-a uitat, a văzut cum arată și mi-a spus: domnule doctor, așa voi rămâne toată viața? Am dat din numeri. Ce puteam să-i spun? Am zis, am făcut tot ce mi-a stat în putință. Mai mult nu am putut să fac. Soțul s-a uitat la ea, s-a uitat la mine, s-a apropiat de ea și a zis: mie îmi place, e drăguță, îmi place așa cum este. Și am îmbrățișat-o. Mi-au dat lacrimile și am ieșit afară. Și mi-am dat seama cât de mare este iubirea dintre ei. Că iubirea soțului a trecut peste faptul că gura ei era strâmbă. Ăștia suntem noi. Ne-a urățit Satana, ne-a strâmbat chipul, sufletele. Păcatele ne-au urățit prin interior. Și vine Mântuitorul de pe drumul crucii și El spune: oameni buni, mie îmi plăceți așa cum sunteți. Întoarceți-vă. Întoarceți-vă și lucrați ca chipul vostru să strălucească. Restaurați-l. Și mesajul acesta vine spre noi în seara aceasta. Dumnezeu ne iubește așa cum suntem, cu chipul urățit, și așteaptă de la noi întoarcere. De aceea timpul acesta al postului mare e un timp în care pot să fac ca chipul meu să strălucească. Și o pot face prin rugăciune, prin spovadă, prin pocăință, o pot face prin hotărâri bune. Îmi pot repara chipul meu participând la Sfânta Liturghie, la calea Sfintei Cruci, meditând la suferințele Mântuitorului. Iisuse, ne rugăm, întipărește în inima mea chipul feței tale, ca să nu uit niciodată ceea ce ai suferit pentru mine și cât m-ai iubit. Amin. Ne închinăm ție, Hristoase, și te binecuvântăm, căci prin Sfânta ta cruce, răscumpăratul lumii. Lăudat să fie Iisus Hristos!